spus, este ora exactă care trebuie să începem. Astfel, în primul rând, din start, vreau să-i spun o foarte mare mulțumesc domnului primar de Ialoveni, domnul Gheorghe Carapuian, care ne-a oferit sala din motivul grupa Consiliului mai bine sau mai rău, dar adică o încăpere mai restrânsă. Mutăm sala de la raion aici. Domnul președinte, sala. Îmi pare bine pentru asistența materială care domnul Gheorghe s-a oferit să mi-o fie astăzi, ceea ce înseamnă marfe și alte lucruri. Dumneavoastră aveți obținut fiecare agenda care aveți în fața dumneavoastră și testul declarației care va fi astăzi discutat și pus în discuție de dumneavoastră. Adică salutăm prezența domnului președinte, Nicolae Dornache, domnului Viorel Furzoi, director executiv CAP, domnului Ion Dimocanu, deputatul Parlamentului Republicii Moldova și membru al Comisiei Administrației Publică, și ceilalți oaspeți care sunt aici la noi în sală. Deci, la început de toate, vă puneți în agenda care este. Pe parcurs vor veni cei de la NUD ca să ne facă informații și niște formulare pentru unele proiecte și va susține și vice-directorul Consiliului Național de Asigurare de Medicină, care va face o informație dumneavoastră la zero parcurs, când atunci vor veni ei. Dar în final, adică sau în... cred că să respectăm agenda ca până la ore 20:30 ca să putem ca să finisem lucrările ședinței de astăzi. Adică vreau să vă salut pe toți. În primul rând, este prima noastră ședință în acest an 2013. Să vă felicit și al meu personal și din numele Asociației Primarilor cu anul nou. Până venim încoace, ne-a sunat și doamna director a CALM, doamna Italiana Badan, primar PSL Mentru, care m-a rugat să vă transmit felicitările dumneaei prețărbătorile de anul nou Crăciun. Să vă dorim multă sănătate, fericire, bucurie și ca colocarea dintre autoritățile locale și alte autorități să fie la cel mai înalt nivel la anul 2013. Deci, în ce a constat scopul adunării de astăzi, noi am avut adunări în luna decembrie, au fost unele adresări, a fost ședința CALM-ului. Și deci în aceasta, astăzi vom discuta la concret ce vom înainta către Comisia de Administrație Publică a Parlamentului Republicii Moldova și către alte lucrări de resort care sunt cu drept de decizie ce este ținut de autoritățile locale. Când vorbim de autoritățile locale, am în vedere tot locale de nivelul 1 și 2, adică și autorități care sunt în teritoriu și care sunt zi de zi, mă la mână, în societatea civilă. În afară de aceasta, vreau să aduc mulțumiri Consiliului Raional, în special Conducerea Raională, cu domnul președinte, domnul președinte, consilierul care a parcurs anul 2012, am spus-o și la sfârșit de an și spun și acum, am avut o convocare foarte bună, adică o înțelegere reciprocă, n-a apărut între noi conflicte, divergență, ceea ce a fost bine. Vreau să mulțumesc pe toată dumneavoastră ca și anul 2013 să conclurăm tot în aceeași albie, să fie bine, fiindcă noi, dată cât am menționat, că ne pare foarte rău și la CALM că s-a creat o ruptură între autoritățile centrale și noi, adică unei consultare, unele lucruri care sunt, și credem că în anul 2013 va fi acel an care că noi, începând cu astăzi, vom găsi, dar sunt sigur, vom găsi o conlucrare, o colaborare, o înțelegere și chiar o consultare foarte multe întrebări care ne frământă pe noi azi primarii. De ce este legată vorbirea generală acest lucru? Este legat, care probleme vă spuneam mai jos, este vorba de formarea bugetelor, de defalcări la buget la unele servicii care se fac în teritoriu, de atitudinea unor organe, fie și de control și față de autorități locale, și chiar de locul primarului în societate, și nu în ultimul rând, chiar și de remunerare sau de salarii de care primesc aceleși locali, că, cum știți, noi nu facem parte din categoria este public, noi suntem, avem statul de local, care, de fapt, când se pune probleme, nu ne bucurăm de aceste facilități. În rest, cred că vom oferi
așa cum prevede programa respectivă, niște, câte un cuvânt de salut la participanții care sunt aici astăzi. Și după aia vom procede la lucrările în fond a ședinței noastre de astăzi. Aș vrea ca ședința să fie ca o, așa cum este imaginea, ca o masă rotundă, o discuție între noi. Deodată, din start, ne chemăm la calm, la înțelegere și cred că prin această metodă vom obține, dacă nu dăm la parțial, ceea ce dorim noi, adică într-o bună prosperare a societăților, a societății noastre, a satelor, de unde venim, a localităților, a orașelor și așa mai departe. Pentru că depinde foarte mare măsură ceea ce facem noi astăzi, pentru că se uită foarte multă lume, dar se uită cu drept, fiindcă anume noi, cei, în toți ocazii, suntem cei care zi de zi lucrăm cu persoanele, toate problemele sunt la noi la primărie, încep de la nivelul 1 și apoi se ridică întrebările respective mai sus. Aș vrea ca dumneavoastră să vă puteți ca să vă expuneți în, pe parcurs, să ne expunem părerile, să vedem cum lucrăm noi, de poate ce facem, ce, să trasăm niște obiective pentru anul 2013, care să fie reale și care să fie îndeplinite. Cum am văzut, doar în ședință, au fost puse niște sarcini în fața mea, de a merge la un, de a ieși în presă, s-a reușit cu un grup de primar, prin intermediul calmului, de a fi, deja a fost a doua oară transmisă emisiunea joia trecută, ceea ce am vorbit noi la studio Euro TV, în oglindă. Vom insista zilele acestea, în viitoare, vom ajunge și la publica, pentru un grup, cred că vor fi din Ialoveni, vor fi cam la două persoane care vor fi acolo în studio, tot pe vizionare de la Cătății Locale. Cred că vom difuza ceea ce vom, la urmă declarația astăzi, vom difuza-o sau vom transmite-o în presă, adică la toate organele de stat, pentru a spune problema respectivă. În final, eu doresc ca astăzi, încă o dată, ca să fie o comunicare cât mai productivă, cum se zice propria, și succese nouă tuturor care suntem aici. Iar acum avea să-i ofer cuvânt de salut domnului Viorel Furtui, director executiv CALM. Bine, mulțumesc, domnul președinte. Stimați colegi, de asemenea, aș vrea din numele CALM să vă felicităm cu ocazia sărbătorilor de iarnă și haideți să nu lăsăm mâine jos și sperăm la mai bine. Eu, de asemenea, aș vrea să vă felicit pentru faptul că, practic, sunteți una din puținele organizații teritoriale, raionale a primarilor, că sunteți atât de uniți și organizați. Vreau să spun că în toată Republica noastră nu sunt așa de multe organizații atât de unite și atât de bine organizate. Și eu aș vrea să vă spun că noi întotdeauna am încercat și sunt multe probleme și am încercat chiar pe parcursul ultimului an să stabilim așa un mecanism, sau un dialog cu practic principalele instituții ale statului, guvernul, parlamentul. Pe locuri ne-a reușit, pe locuri avem, este încă spațiu pentru mai bine. Sunt o serie de propuneri, o serie de probleme care noi astăzi cu dumneavoastră împreună cred că o să le discutăm. Încă urmează, știți, reacția noastră în legătură cu ceea ce s-a întâmplat pe domeniul salarizării. A fost o decizie, vreau să vă spun, că unitară a practic tuturor membrilor Consiliului de Administrare care a avut loc înainte de anul nou. Ceea ce este important și modul cum s-a procedat în acest caz, pe noi cel mai tare ne-a, spunem așa, pe noi toți ne-a indignat, reieșind din faptul că există posibilități de a discuta, există posibilități de a găsi soluții și în aceste condiții, practic, deciziile cumva s-au luat în mod unilateral, fără ca să fim consultați în modul corespunzător. Deci vreau să spun că chiar și în prezent, cred că unul din lucrurile care noi astăzi o să le discutăm din punct de vedere că soluții sunt, este posibilitatea de a discuta, nimic încă nu e pierdut și trebuie să insistăm ca colegii noștri din
Parlament, din guvern, pur și simplu împreună cu noi să ne așezăm și să căutăm aceste soluții. Ele, repet, sunt și astăzi vom discuta despre unele din ele. Eu vreau să vă doresc de asemenea ca această ședință să fie cât mai constructivă. Noi suntem la dispoziția dumneavoastră cu tot ce, toată expertiza, cu tot ce este necesar. Și cred că deja când o să discutăm niște probleme mai concrete, o să venim cu niște sugestii și propuneri. Succes și tot ce este bun. Domnul președinte, mă rog, asistență, stimați domnul primar, domnule director, executiv al Camului. Bună ziua și bine v-am găsit sănătoși în nouă an 2013. Toate că sărbătorile de anul trecut, vacanță nu prea am avut, dar noi aleși local, să spunem, permanent suntem chiar și de sărbători în exercițiu. Să știți că mă bucur faptul că Asociația Primarilor, domnul președinte Asociației Primarilor, domnul Catan, foarte repede a reacționat și a organizat această ședință la început de an. De ce spun așa? Fiindcă la început de an, luna ianuarie, marți, februarie, trebuie stabilit obiectivele pentru anul 2013. Dar ca să stabilești aceste obiective, este nevoie ca să ne întrunim și să discutăm aici. Noi nu am să vorbesc mult, vreau să fiu foarte succint aici. La ultima ședință pe care am avut-o în luna decembrie, am trasat niște obiective. Urmează astăzi ca să fie semnată acea declarație Asociației Primarilor, unde aici, pe jur, cum am citit, sunt careva puncte. Eu vreau să vă spun doar una, că nu se prevede, din păcate, legătura strânsă dintre APC și APR nivelul 1 și nivelul 2. Foarte greu răspund la unele întrebări. Este vorba chiar și nu numai de organul suprem legislativ, vorbesc și acele executive, ministerele care sunt de resort, foarte și foarte greu. Eu nu știu cum reacționează miniștrii noștri, iertații noștri, la alți primari în alte raioane. Noi cei care suntem aici de Elveni, o zăgătură de băți, cine este greu, așa dacă să spunem. Dar eu cred că principala problemă este totuși domnul director executiv al Camului. Aici vreau să punctez, pentru că foarte mult contem pe susținerea dumneavoastră în acești sistem de salarizare. Că nu putem noi compara salariul unui primar care este ales local acum, unde mai ales să luăm primarul de orașul Elveni, avem sate mari Costești, 12, 16, 18 mii de locuitori pe salariul 3 mii de lei. Asta este absurd, absurd, nici nu se discută. Eu cred că trebuie găsite surse, că în aceea și trebuie aberațiile astea care stau, cei se mai uită de la postul de TV, păi, dar voi când ați venit, ați știut la ce salarii veniți. Sunt niște aberații și cei care nu înțeleg ce înseamnă funcția de primar, eu cred că nu o să înțeleagă că nu o să fie ei în această calitate. Eu vreau să mulțumesc dumneavoastră pentru bună conlucrare în anul 2012. Avem multe proiecte de realizat în 2013. Vom era și noi suntem acum în examinarea, așa să zic, bugetul, nu când e examinare, dar vedem și noi, adică vrem să vedem ce vă putem ajuta. Vă vom putea ajuta în 2013, cred că la sfârșit de lună februarie, început de lună martie, clar vom ști, la nivel de Consiliul Raional, acele surse financiare care vor fi alocate prin primărie, pentru că să știți că fără bani, eu cred că nimeni nu poate face nimic. Știți cum vorba aceea, cu bani și țigani pot realiza ceva. Domnul primar, eu vă doresc un an pentru mine multă, multă sănătate și să avem o lucrare foarte bună. Eu aici vreau să reiterez ceva. Vreau ca să ajutați acei directori de școală, când cunoașteți reforma asta de învățământ care este. Este un început de an. Eu mă uit că unii directori se mișcă și contabil foarte și foarte repede. Unii deja, practic, au venit și vor primi salariul chiar săptămâna viitoare. Să nu fim în întârziere, stimați, domnul primar, că până la data de 20, eu așa astăzi mi-am propus, până la data de 20 ianuarie, ca toți profesorii să aibă să primească salariul. Adică să mișcați puțin noi, să mișcăm și noi. Dar și dumneavoastră, întâlnitorii, să mișcați directul, să mișcați contabile, pentru că, practic, toți sunt s-au înregistrat și-au deschis conturile și-au mai departe. Sunt gata, dar, totuși, este ceva nou pentru ei. Știți cum e? Dumneavoastră sunteți, practic, unii primari la 2-3 mandate, cunoaște foarte bine lucrul ăsta. Dar pentru ei este ceva nou și le vine greu. Eu îi văd foarte, foarte bine. Văd ajutor și eu cred că o să pornim rata.
să ne apărăte bantă și să ne auzim de bine la 2013. Mulțumim, domnul președinte. Vă spun de adevăr, s-au spus niște lucruri care am înțeles că am menționat, au fost o lucrare și noi sperăm și mizem chestiunea dumneavoastră și aparatului guvernamental și numai cu Sfântul, dar și la nivel central. Și, într-adevăr, au fost lucruri făcute bune și sperăm ce domnul vom face și vom lucra, că este foarte important că la, cred că s-au toți colegii primari au văzut că la, la bugete nu s-a ținut cont de apartenența politică, s-a văzut lucruri foarte importante. Din start, noi și la CAN am declarat că noi, Societatea Primarilor, suntem o asociație politică, apărăm interesele administrației publice locale, numai nu, nu facem niciun fel de politică în lucrul respectiv. Aș vrea să-i ofer cuvântul, cuvânt de salut, domnul Gheorghe Mocanu, deputat în Parlamentul Republicii Moldova, membru Comisiei Administrației Publică Locală, băiat tânăr foarte activ, căruia e primul cuvânt. Stimați primari, reprezentanți de administrație locală, invitați. Eu, de fapt, astăzi sunt, cred că rolul meu, astăzi este mai mult ascult decât să vă spun, pentru că este important ca, dincolo de politicile, de legi care privesc guvernarea în general, să ascultăm cei care sunt la fierul iernii, cei care exact confundă probleme din zi de zi. De asemenea, vreau să vă spun că avem o colaborare bună cu Comitetul Autorităților Locale în cadrul Comisiei Parlamentare, Administrație Publică și Dezvoltare Regională și cred că este foarte important să există posibilitatea ca reprezentanții autorității, administrației publice locale să fie uniți indiferent de apartenența politică. Oricam oferă această posibilitate pentru că noastră, cred că cunoașteți mai bine decât mine cu o întrebare sau o problemă sau o lege ca să fie votată sau ca să fie rezolvată, trebuie să există un lobby colectiv. Trebuie să există cel de mult, un mass critic de oameni care sunt de acord cu lucrul ăsta. Ce aici privește de întrebarea care se referă la salariu. Forma în care a fost prezentată înainte de anul nou, bineînțeles că cel puțin din punctul meu de vedere este absolut neacceptată. Este adevărat că aceste spețe de creștere a salariilor le-au toate categoriile care au fost puse în draftul proiectului de lege, dar această creștere extrem de mică, dacă mă gândesc că era vreo 7%, cel puțin noi am respins și în cadrul fracțiunii, deci am respins acest proiect, pentru că considerăm că sau să acordă o sumă mai mare pentru o categorie mai îngustă, respectiv, în primul rând, pentru primari, și după care, ulterior, celelalte categorii care erau trecute în lege, eventual procurori sau, mă rog, alte categorii. De aceea eu am încredere că în următoarea sesiune parlamentară de primăvară, vară, evident că această problemă va fi una prioritară, pentru că toți înțeleg exact că este o problemă și că nu este firesc ca un primar să aibă un salariu mai mic decât proprii angajați. Pentru că aceasta vorba și de autoritate. Deci, până la urmă, e vorba și de costuri și este absolut firesc. Totul lumea aceasta înțelege. De asemenea, și resursele financiare, eu cred că se găsesc pentru această problemă. Mai mult, cred că a fost vorba de un vot politic, astfel încât societatea, după cum știți, când aude de mărirea salarii către cei care lucrează în administrație, nu înțeleg exact rolul celor de administrație și de aceea și uneori poate se împotrivește. Dar nu cred că e valabil acesta pentru primar. Pentru că populația înțelege exact care este rolul primarului statului. Eu aș vrea astăzi, dacă e posibil, în parcursul discuției pe care o să le avem, să ne abordăm câteva teme. Sunt și membru a Comisiei Speciale pentru Descentralizare și Asigurarea Autonomiei Locale. Am lucrat înainte de a fi deputat în cadrul Guvernului ca șef al Departamentului de Administrație Publică Locală și unele din subiectele care vreau să le abordăm astăzi este inclusiv ceea care se referă la contribuțiile necesare pentru proiectele care se implementează. Noastră, știți foarte bine că există practic astăzi noi în mare majoritate, poate peste 90% de localități, există cel puțin un proiect care se implementează. Vorbesc aici, de exemplu, de fondul ecologic, care în ultimii 2 ani avem 450 de proiecte, peste 400 de localități. E vorba de fondul de dezvoltare regională, anul viitor, deci anul 2013, fapt anul ăsta, avem dublarea a fondului de dezvoltare regională. 475 milioane anul trecut, anul ăsta avem 350 milioane. În sfârșit s-a deblocat
zona de eficiență energetică și sunt unele raioane care sunt foarte active pe subiectul ăsta la eficiență energetică. Știu că și raioane Lovinii sunt ceva primării care au aplicat, dar în perioada următoare asta va fi un loc foarte important, pentru că și fondurile europene vor fi direcționate inclusiv pe domeniul ăsta. Eficiența energetică face parte din cele 7 priorități votate în strategia Moldova 2020. Ce ține de Banca Mondială, după cum știți, ea a fost principalul donator în fondul de investiții, FISM-ul, eu cred că dintre fondurile care și-au demonstrat eficiența, la fel ca și fondul ecologic, câte 98 de milioane de dolari în total au fost cheltuiți în cadrul fondului de investiții, FISM-ul, 30 mai de fonduri și de activitate în cadrul actualei runde, dar va avea loc ședința donatorilor și, din câte știu, este propusă deci, continuarea în cadrul fondului de investiții, deci nu se va, nu este 100%, dar știu că este propus de donatori, ca nume acest fond să fie în continuare deschis. Adică puteți în planificarea dumneavoastră pentru anul ăsta, pentru anul următor, să țineți fond și de acest fond. Și bineînțeles, de ce nu de ce ține de acordurile noastre bilaterale. Japonia, la fel pe eficiență energetică, Elveția, Cehia, pe aqueduct și canalizare, au deschis linii de finanțare. Polonia, Austria și așa mai departe. Deci, Suedia inclusiv. Știu că mulți dumneavoastră chiar colaborează pe linie bilaterală cu mai multe, multe țări. Și, în ultimul rând, vreau să amintesc și de ajutorul american, deci USAID-ul, care practic are deschise pentru autorități, pentru servicii destinate administrației locale, o linie de finanțare de 310 milioane de dolari. Aș vrea să discutăm pe acest subiect, pentru că eu sunt conștient că în procesul de abordare de contractarea granturilor există probleme. Deci fie că este vorba uneori de birocrație excesivă, fie pur și simplu cu unii donatori sau cu unii instituții, poate trebuie eficientizat mecanismul de atragere a investițiilor. Mă refer aici la contribuția cea locală și una din propunerile care vrea să le fac astăzi, poate dacă ar vrut să aud și un feedback, deci o discuție, eventual dacă e bine sau nu, fondul de dezvoltare regională, după mine, nu este utilizat în acest moment așa cum este, cum ar trebui, deci la nivel de deziune. El, practic, în forma actuală, nu era o problemă să fie utilizat așa anexa 6, la nivel de investiții capitale. Deci nu este sensul lui. În multe țări, el a fost folosit ca fond pentru compensarea acestei contribuții proprii autorităților locale. Mie mi se pare că deja este extrem de greu de adunat la populație contribuția locală. Unii localități, poate de-a lungul timpului, nu s-au văzut rezultate. Unii chiar dacă s-au văzut, populația deja nu mai sunt ajuste. Nu au conștit de o nevoie foarte stringentă. De aceea, Fondul de Dezvoltare Regională, pentru cei care au tras proiecte, în care 90%, de exemplu, de finanțator și trebuie 10% să fie contribuția autorităților locale, ar putea fi utilizat din Fondul Național de Dezvoltare Regională. Este ca o propunere, dar bineînțeles că aici ar însemna și structura agențiilor trebuie să fie modificate. Este o noutate în Republica Moldova că avem numiți directori de agenții, dar nu aleși de consiliile de dezvoltare regională, așa cum este peste tot, pentru că trebuie să fie o persoană aflată în subordinea celor care beneficiază de aceste resurse. Astea sunt temele discuții și aș fi foarte bucuros, putem să avem o discuție în detaliu, că nu e probleme concrete, astfel încât să facem și la sfârșit o notă, o posibilitate ca ulterior acestea să se refere, să concretizeze în proiectul de lege. Vă mulțumesc și succes întâlnirea de asta. Mulțumesc, domnul Cano. Oferim cuvântul domnului Mihai Sinistraru, reprezentantul Guvernului în Raionul Ioveni. Domnul Mihai, încă vă salut și procedem la... Cred că era gazul, dar mă rog, domnule. Salut și eu cu noi de astăzi. Eu am participat și data viitoare, când dumneavoastră ați stat în Data viitoare. Cancelarii de stat și am fost și eu și sunt cu aleșii locali și lucrez cu aleșii locali și unele cerințe de aici eu sunt de acord ca ele să fie acceptate și în genere, după câte cunosc eu, în Parlamentul Republicii Moldova această întrebare a fost pusă, discutată, dar iarăși în unele interese politice a fost lăsată bancă. Oricum știu că a fost două dată am participat și eu, când a fost
și au spus că această întrebare va fi numai decât examinată și va chiar și în bugetele pentru 2013 deja sunt prevăzuți bani pentru aceasta. Eu cred că întrebarea trebuie rezolvată. Cred că când se va reîntoarce Parlamentul în ședința plenă, deci vor examina din nou această întrebare, dar eu vreau să spun un lucru altfel. Deci, cei sunt disavarizare, noi când mergem prin categorii, întotdeauna sunt deficiențe. Pentru că nu poate să fie salarizare la o categorie, pentru cum s-au primit acum, deci unii angajați din primărie au salarii mai mari decât primarul. Salarizarea trebuie să fie dată totalmente pentru toate categoriile și atunci nu sunt deficiențele acestea care sunt la noi în Republică. Sigur că asta e în legătură cu nu s-a ajuns niciodată bani, dar oricum trebuie văzut. Mai mult cu atât, folosindu-mă aici că este domnul Mocanu și aș vrea să dau o sugestie. Deci, odată ce discutăm foarte mult despre autonomia locală, ar trebui și în salarizare, deci să fie stabilit un procent oarecare din buget și să-și stabilească deci, salariile și angajații cât au nevoie primarii, ieșând din posibilitățile care le au. Pentru că sunt unele primării care, de pildă, au numărul 1.000-1.200 de cetățeni, dar sunt unele primării care numără, de pildă, peste 10.000 de cetățeni și deci este necesar ca să fie mai mulți specialiști acolo să lucreze pe diferite domenii. Și ar trebui să fie prerogativa deci, administrației publice locale și centrale și fie stabilit că deci, atât ai dreptul să iei și mai mult nu se poate. Sunt niște lucruri care, mă rog, noi mergem cu pași spre descentralizare, spre autonomia locală, care ar trebui să o facem, pentru că eu am mai spus, am mai avut o discuție și mai înainte, deci autonomia locală e trebuie să numai decât, dar trebuie să știm conștient și responsabilitatea crește foarte mare. Pentru că noi, cu populația, nu este deci învățată, este cu mentalitatea și ea. Uite, ceva nu se face la noi în localitate, trebuie să mă duc la Raimond sau trebuie să mă duc la guvern ca să mă plâng pe primar și așa mai departe. Oamenii trebuie să conștientizeze că autoritățile locale sunt alese și rezolvă problemele localității date și nu se duce în altă parte ca să ceară că să iei măsuri cu primarul. Măsuri cu primarul trebuie să le iei acei care au ales pe primar. Iată, asta noi tot trebuie să dezvoltăm. Cunosc oamenii lucrurile acestea, pentru că altfel autonomie nu poate fi, dacă, de pildă, noi ne gândim că cineva trebuie să iei măsuri cu primarul. Pentru că legislația nu prevede lucrurile astea și primarii nu sunt gândiți cum erau niciodată. Sau chiar să zicem dacă alegi, dar oricum era pe autoritățile respective. Eu vă doresc succes și eu cred că este binevenită și ar fi bine, mă rog, asociația, măcar o dată între luni, să întâlnească, să discute problemele și eu cred că discutându-le, bătând la ușă, le vom putea rezolva mai rapid, mai în folosul nostru. Vă mulțumesc! Domnule, mulțumim mult! Adică, doar foarte bine, cum e respectă în agenda, practica respectăm.